constant. Michael Jackson fiind mort, am discutat cu spiritul său. Da. Iar în limbaj spiritual se poate face traducerea în orice limbă. Eu fiind româncă, am putut discuta mental cu spiritul lui Michael Jackson în limba română. Și ce v-a zis? Ca idei generale. Că nu a fost pedofil, că a fost ucis cu premeditare. De către doctor. Că în spatele acelui doctor, care a acționat asupra lui, s-a aflat o conspirație, s-a aflat un grup care a dorit să scape de Michael Jackson din diverse motive, mai ales financiare. Nu. Nu, dar nu mi s-a cerut. Dacă vă cerem noi, dacă vă cerem noi, ce ziceți? Cum faceți? Intrați în transă? Cum s-a întâmplat? Da, dar nu în public. Nu în public. Este nevoie de multă liniște și de concentrare. Uitați cum procedăm. În timpul unei scurte pauze publicitare, dacă vă trimitem într-o altă clădire unde e liniște, credeți că puteți? Da, pot. Am nevoie de fotografia lui și de datele personale. Data și locul nașterii, data și locul E bine pe computer? Da, este bine. Să aibă poza pe computer, este bine. Da, am înțeles. O să încercăm asta. Cu Mihaela Rânceanu? Da. Al spiritul ei am discutat în urmă cu câțiva ani. Și am deschis un capitol comemorativ în site-ul meu. De atunci primesc mereu opinii. Da, am un site pe internet www.spiritus.ro. Acolo am prezentat foarte multe mesaje spiritiste pe care le-am preluat de-a lungul ultimilor 15 ani. Da. Și am aflat lucruri foarte interesante. Cum ar fi? Dați-ne un exemplu. De exemplu, am discutat cu spiritul prințesei Diana, care mi-a confirmat faptul că nu a fost ucisă, că nu a fost pus la cale acel accident, după cum s-a discutat în presa occidentală, ci din cauza vitezei excesive și a neatenției șoferului s-a înregistrat acel accident. Da. Dacă mai nu este Dolănescu Asia... Stai drept că asta o întrebare, aoleu, ne-am dat după ce lumea trăiești, pe lumea altă deja. Stai că acum la pauză o trimitem pe doamna să vorbească cu spiritul lui Ion Dolănescu. Hai un pic de răbdare. Ia ziceți-ne acum cu Dolănescu. Ce mai face domnul Ion Dolănescu? Domnul Ion Dolănescu se află în mormânt. Eu am discutat... Eu credeam că se află în Hawaii. Eu au zis o variantă ca și Ceaușescu, cel dispozitiv. Da, la umiuță. Dacă oamenii s-au cunoscut în timpul vieții, spiritele pe lumea cealaltă se regăsesc. Ia să vedem ce au filmat colegii mei în redacție, cum au filmat-o pe doamna Nina Petre, avem și un material și să vedem. O chestie foarte interesantă, deci dacă discuția asta se dovedește a fi reală, să zic așa, stați un pic, înseamnă că îl recunoaște pe al treilea fiu, nu? Nu și-a asumat responsabilitatea. Te-a zis copilul meu, vrei și tu avere? Ceea ce înseamnă că îl recunoaște, nu? Nu. De vedere biologic. S-a adresat cu fiul meu pentru că este un băiat tânăr și... Păi a zis, mai apare un băiat. Măi, băiatule, tu ce vrei? Nu putea să zic așa, auzi de... Măi străine. El s-a adresat acestor trei tineri care îi revendică averea. Ori mai departe, că nu s-a dat tot mesajul, el a spus, ce vreți să împărțiți? Eu nu am fost milionar, nu am fost miliardar, nu am avut insule, avioane, vapoare. Ce vreți de la mine, de pe urmă? ce avere a avut, v-a zis? Nu a spus ce avere Dar a avut, dar când... de acolo de unde este el consideră că n-a avut mai nimic. Dar deci nu când vorbiți există cu motive el, de discordie pentru moștenitorii săi. Dacă când vorbiți cu el, ce faceți? Intrați așa într-o transă? Cum se întâmplă? Da, sunt într-o stare de transă, când nu mă mai interesează ce este în jurul meu, dar dacă, de exemplu, cineva trântește o ușă sau aruncă ceva de podea, eu mă opresc și pot să mă simt foarte rău după aceea, mă doare capul o zi întreagă. Este fenomenul de a acorda un aparat de radio, să zicem, pe alt post. Da. Mutăm pe altă frecvență. Asta este imaginea pe care voi o aveți despre ce înseamnă paranormal. Un semn mare de întrebare. De data asta... puțin ca o problemă colegii mei din regie. Zice, aoleu, dacă a rămas la noi în redacție spiritul Dolănescu. Aveți o problemă. O să cânte, e bine. Faptul Auzi, că... mă, Raluca, o să-ți cânte, stai liniștită.
Dați poate în priză un pic, dar și doamna Nina să zică ceva. Am participat și eu la toate etapele de preselecție pentru serialul Clarvăzătorii. În plus, față de ceea ce mi s-a cerut să execut acolo, la fel ca toți concurenții, echipa bulgară m-a rugat să vorbesc cu spiritul lui Michael Jackson. Există înregistrarea. Dar ceea ce doresc să subliniez este seriozitatea cu care colegii bulgari au tratat această lucrare a mea. Da. Au cu totul alte puncte de vedere despre spiritism. Dacă doamna Nina Petre are capacități paranormale sau nu. Sunteți de acord, doamnă? Da. Ce puteți să ziceți acum? Că nu sunteți de acord? E o emisiune în direct. Ia să vedem, domnul Costin. Deci avem o stea albastră, aceste valuri roșii, un cerc galben, un pătrat verde și o cruce roșie. În ce constă testul? Eu am să le întind acolo pe masă, din care voi extrage una. Dumneavoastră nu o să știți, o să fiți legate la urmă. Vă rog să fie liniște, ca să nu spună telespectatorii că i-am soslat cumva. Și dumneavoastră, pe care o extrag, eu o pun în deoparte. Eu dăm doamnei Nu Răzvan, eu domnului Răzvan. și spuneți care carte lipsește, ok? Da. Vă rog să legați la urmă. Loreto, dar nu cu tot cu nas brei, că nu e... Ei, na, ca să nu vadă nimic, Adriana. Întoarce-o cu spatele, Loreto. Cu spatele la noi, deșteaptă, așa, să se vadă bine că doamna e cu spatele. Deci aceea e cartea pe care domnul profesor a luat-o. Da, ok. Au rămas pe masă 4 cărți. Asta am crezut că pot să ținem bine Da. de voră aici, da? Dați-mi-o mie. Ia să vedem. Puteți să vă desfaceți bandana. Le percepeți și energetic. Am văzut cu ochii minții Da. un pătrat luminos care se adâncea, parcă se forma o fântână cu deschiderea în formă de pătrat. De pătrat. Culoare. Acum trebuie să mă gândesc ce culoare a fost, pentru că eu am văzut un format luminos. Oricum, cel mai mult mă apropii de culoarea frunzei. Aplauze, vă rog frumos! Nu frunza de toamnă maronie, frunza verde de primăvară și de vară, cred că a Doamne, fost un deschide pătrat iar și verde. merit-o! Aplauze, de Da, mai avem un test, hai să vedem cutiile de pe șemineu. Colegii mei din echipa emisiunii au pregătit 3 cutii, le-au lăsat aici pe șemineu. Sunt 3 cutii normale, cutii de cadouri, în care se află 3 obiecte. O să rugăm pe doamna să zicească ce obiect se află în fiecare cutie. Să vedem, aveți, puteți să faceți lucrul ăsta? Da, vă tot cu mintea. Vă concentrați, publicul, vă rog frumos, liniște. Loret pune cutiile, așa. Eu le privesc și mi apare pe ecranul mental imaginea respectivă. 2 legume, în mod sigur, acum să văd ce legume sunt. Ceva roscovan. O să fie morcov. Ceva de porțelan, de alabastru, de lut, cu o formă, o zicem un obiect decorativ. Ar putea să fie în cea de-a treia. Cealaltă legumă? Bine, asta sunt. La partea sunt 2 morcovi. Mai ia mai încercați un pic. Stați așa că nu e. O să fie un morcov cu un pătrunjel. Nu e pătrunjel, e altceva. Formă. Aceeași formă are ca pătrunjelul, dar nu e pătrunjel. Hai să vedem, Acum, logic. E banană de unde e Loret, de acolo de aia de la Brăila, e o banană. Putea fi Deci, banană, da? un morcov, bravo, aplauze. Tot obiect. Un obiect decorativ, așa este. Iar aici? Deci a văzut ceva răscovan, a zis morcov, pătrunjel, ceva răscovan, un obiect decorativ.